Auzi ce m-a întrebat fiică-mea ieri? Ce? Că de unde vine ea? Și tu? Păi și eu. Greu e să fii tată. Tăticule, dacă nu-mi faci problema cu fracțiile, nu te mai las să te joci cu trenulețul electric. Gigele! Gigele, vino acasă! Să-mi duc cu al meu toată seara a plâns. Dar ce e bolnav, mititelu? Nu, să vezi, băteam un cui în perete când odată îmi scapă ciocanul peste deget. Și zici că a plâns, e copil simțitor, ce mai? A, nu, că mai întâi a râs. Gigele! Gigele, împielițatule, vino odată acasă! Of, numai tată să nu fii. Stop! Stop, banda! Stimați ascultători, Copilul sau copiii dumneavoastră nu vor să mănânce, nu vor să doarmă, nu vor să-și facă lecțiile, vă pun întrebări delicate. se bat cu ceilalți copii. Într-un cuvânt, nu vă ascultă deloc. Ei bine, toate necazurile dumneavoastră pot lua sfârșit din acest moment când vă puteți iniția în necesara artă de a fi un... Tătic modern, autoritar și atoate știutor. Cum? Foarte simplu, rostiți cu noi? Numai tată să nu fii. Manual radiofonic pentru tați începători semnat de Radu Rădulescu și Gheorghe Becek. Numai tată să nu fii. Tăticul meu. Curs teoretic cu aplicații practice pe copiii altora. Inspirat de Willy Breinholz. Vor ajuta la susținerea demonstrațiilor practice Ștefan Mihailescu Brăila, Radu Zaharescu, Rodica Popescu-Bitănescu, Constantin Băltărețu, Paula Rădulescu, Alexandru Arșinel, Janin Stavarache, Sorin Gheorghiu Liana Dumitrache, și... În rolul conferențiarului prea bine documentat, Dem Rădulescu. Tăticule, dacă nu-mi iei un magnetofon stereo automatic, 4 piste, 2 boxe și 10 benzi înregistrate, să știi că rămân corigent la muzică. Și vezi să meargă și cu baterii. Îl va ajuta pe Gigel să nu rămână corigent la muzică Regia tehnico-muzicală Ion Barta și Mihai Roman. va asigura deplină acumulare, manevrare și asimilare a cunoștințelor predate redactorul Manole Pavel Dan. Numai noi și-n Fuldenea mai suntem pe drum. Numai noi și-n Fuldenea mai cântăm acum. Numai noi cobrajii aprinși de căldură încet mergem de mână și vântul înghețat șuierând în gână. Nouă ne e cald, dar pe străzi nu e nimeni ciudat, stau toți în casă, iarna-i cheamă blând, dar ei nu vor să iasă. Da, da, Numai noi, noi am rămas trubaduri prin ger. Numai noi și-un Fuldenea mult prea efemer. Și acum să dăm cuvântul conferențiarului. Stimați ascultători,
dragi, actuali sau viitori tați ca și mine, frați de suferință, comunicarea pe care vi-o prezint astăzi, rod al unor îndelungi ani de observație și meditație, are menirea de a umple una dintre lacunele cele mai grave ale educației noastre. Trebuie să precizez de la început că nu întâmplător mă aflu acum în fața microfonului și nu în urmă cu 100 de ani. Într-adevăr, acum, ca niciodată, bărbații, respectiv tații, luptă pe toate fronturile pentru a-și cuceri egalitatea totală în drepturi cu dragele noastre soții. E drept, trebuie să o recunoaștem că ni s-au îngăduit aici colo câteva mici succese, însă bietul tată în devenire continuă, din păcate, să fie lăsat pradă unei anacronice și nejustificate lipse de experiență, constatând absența quasi totală a unor reviste, cărți, conferințe care să ne ofere experiență, sfaturi, mângâieri și ajutor în perioada grea a sarcinii, la naștere, ca și în timpul primilor ani de viață ai copilului. Vă rog să mă ascultați cu mare atenție, pentru că numai așa, uniți și instruiți, vom putea avea câștig de cauză. Acestea fiind zise, să abordăm frontal, bărbătește, problema care ne frământă pe toți cei aflați în dificultate. Lecția 1. Să pătrundem mai întâi, stimat auditoriu bărbătesc, în tainele ușor de descifrat ale artei de a rezista la fantastica tensiune nervoasă care îl împovărează ca plumbul pe viitorul tată. Știm cu toții cum apar primele semne sigure ale paternității viitoare. Atenție, vă rog, la urcarea în tramvai, viitorul fericit tată, zăpăcindu-se, va da întâietate nevestei, întinzându-i mâna, chiar fiind în stare uneori să-i cedeze singurul scaun liber care al minterii se cuvenea de drept pentru a lectura sportul sau a medita, dar într-o atare tensiune nervoasă care îl împovărează ca plumbul pe viitorul tată, au fost consemnate și cazuri mult mai grave, deosebit de grave, aș spune, din moment ce respectivul, absolut de bunăvoie, fără nicio insinuare, s-a apucat să facă în casă curățenie cu aspiratorul. Da, tot de bunăvoie, să spele geamurile și să șteargă praful. Vă înțeleg protestele, dar și teama că unii dintre dumneavoastră pot ajunge în această situație limită. Aceste activități nespecifice, de neînțeles și de neiertat în situații normale, sunt însă determinate de o gravă zăpăceală, care însă, spre binele demnității noastre, de cele mai multe ori dispare cam prin luna a treia, așa. Acesta e începutul, dar aveți mare grijă, vă rog, să nu faceți concesii și în lunile următoare, când oricum, împăcați cu greaua misiune de viitor tați, nu mai puteți acuza nici șocul și niciun fel de tensiune nervoasă. Este să fac fericit, un om în căruia nu-i lipsește nimic ca să fie fericit, dar care nu este fericit. Ei, iubitule, ai vorbit cu tatăl meu? Da. Și ce ai spus? Că aspir la mâna ta, că aspir la un cămin fericit, că aspir la fericirea ta. Minunat, ce frumos! Și ce ți-a răspuns? Că are deja un aspirator în casă. Aspiratorul ideal poate fi utilizat și la pulverizarea lichidelor neinflamabile. Excepțional! Auzi, Fane, de ce nu te-ai însurat cu Mimi? Avea un mic defect de vorbire. Serios, ce anume? Nu putea să spună da. Păi stai că pe nu îl zicea. Lecția a doua. Deci, unde rămăsesem? Așa, după primele semne ale viitoarei paternități,
Sunt obligat să trec peste multe amănunte, oprindu-mă la o idee esențială. În intervalul atât de dificil al celor 9 luni, viitorul tată nu trebuie să schimbe modul său obișnuit de viață, dar trebuie stăruitor începută și continuată acțiunea de fortificare a organismului, luând calciu, untură de pește, multe vitamine, plus unele substanțe cu efect calmant puternic. De exemplu, obligatoriu la masă, la obișnuita sticlă cu bere, mai trebuie adăugată încă una, tocmai pentru a înlătura unele tulburări ale echilibrului moral. Între mesele principale sunt recomandate și câteva gustări suplimentare, delicatese, așa, toate cumpărate de soție, care să ne arate astfel că ne recunosc și ne răsplătesc eroismul. În această dificilă perioadă viitorului tată îi se recomandă să stea cât mai rar cu prietenii la o bere și mai mult acasă, sau cel puțin nu prea departe de soția lui. Asta pentru cazul când, nemai putând rezista tensiunii nervoase, s-ar prăbuși și ar avea nevoie de ajutorul ei. Viitorului tată îi se mai recomandă aer. Mult aer curat și multă mișcare. Se pot face mici tururi cu bicicleta, dar nu prea departe de casă, mai ales către sfârșitul sarcinii. În felul acesta va fi scutit de șocul căruia i-ar putea cădea victima, aflând că în timpul plimbării soția i-a fost dusă la maternitate fără să-i fi spus unde a lăsat mâncarea. Ospătar! Da, vă rog! Dă-mi, te rog, lista de bucate. Da, poftiți, vă rog. Așa, da, perfect. Îmi aduci tot ce scrie în listă, în ordine. Am luat tot. Aha, da. Tacâmuri și pahare la o masă. Așa, da. Și un vas cu flori la altă masă. Așa, da. Și acum vă voi servi pe toți, da. N-avem. Nu există, s-a terminat. Alo? Alo, maternitate? Da, maternitate. Pompilică la telefon. Da, soră, eu sunt. Soția mea a născut. Da, și vă felicit din toată inima. E copil. Lecția a 3-a. Deci, după ce a depășit cu bine momentul nașterii, în fața proaspătului tată se află mai multe îndatoriri grele. Mai întâi, obligatoriu, trebuie să-și cinstească vecinii, prietenii, colegii, cunoscuții de orice natură, numai bărbați să fie. Apoi să reziste cu mândrie la potopul de felicitări. Dacă noul născut este fetiță, viitorul tată trebuie să lupte aprig cu complexul de inferioritate pe care vor voi să îl creeze, desigur, mai ales cei mai buni prieteni și colegi. Cu pieptul bombat de mândrie, tatăl va păși apoi pragul maternității pentru a face cunoștință în sfârșit cu scumpul său copil, care trebuie să fie băiat. Aici vă avertizez, veți trăi cea mai teribilă dezamăgire. Un bebeluș în vârstă de 1 săptămână arată cu totul altfel de cum vi-l închipuiți sau cum arată în filme sau reviste ilustrate. Nu, proporțiile par să fie anapoda, capul prea mare, corpul prea mic, fața e boțită ca unui moșneac sau încrețită ca o varză. Și dacă până acum ați suportat cu eroism cele dintâi dezamăgiri, trebuie să vă impuneți toate resursele psihologice și chiar vocale pentru a ieși victorios și în alegerea numelui. Înțelept e acel bărbat care a rezolvat încă înainte de naștere dificila problemă a alegerii numelui. Tatălui care a izbutit să-și impună numele preferat ar trebui să-i se confere diploma de onoare. Dacă nu v-ați impus numele de la început, se recomandă să renunțați și să plecați fie într-o deplasare, fie într-un scurt concediu, pentru a evita cele 100 de ședințe ale Consiliului de Familie, la care, în medie, participă una mamă-soacră, 2 mătuși bătrâne, 1 până la 3 surori ale bunicului, 2 uni, 3 frați ai bunicii, 4-5 uni și 4 mătuși, câte 6 surori și frați, verișoare și verișori ai dumneavoastră sau ai soției.
Prin această retragere strategică veți obține cel puțin o victorie de neprețuit, stima și respectul soacrei că nu v-ați amestecat. Ce durere mi-a dus dorul tău și-am purtat-o în tăcere, suferind mereu. N-ai uitat cât am plâns, ce-ai pierdut n-ai uitat, dar cu tot ce am strâns m-ai lăsat. Unde ești, mângâiere? Unde e urma ta? Pentru ea azi te vrea viața mea. Ce iubirea, iubirea, iubirea ce pentru tine? Iubirea, iubirea ce? De ce fugi din calea ei și din calea mea? Ce iubirea, iubirea, iubirea ce pentru tine? Iubirea, iubirea ce? Să o porți îți pare greu, să o împarți ai vrea. Lecția a 4-a. În primele luni de viață, mica ființă pretinde doar 4 lucruri, extrem de simple în fond pentru oricare tată instruit: hrană, scutece uscate, câte o baie dimineața și seara și 20 de ore de somn. Problema hranei nu-l privește pe tânărul tată. Da, dacă micuțul servește cu biberonul, vedeți, aici poate interveni rolul decisiv al tatălui. În acest caz, nefericitul trebuie ca în fiecare dimineață la ora 5 să se smulgă din căldura patului și încă pe jumătate adormit să scoată laptele din frigider, să-l toarne într-un ibric și să-l încălzească timp de 2 minute. Apoi se umple sticluța biberonului și se pune suzeta. În 9 din 10 cazuri, laptele nu are temperatura dorită. E fie prea fierbinte, deoarece tatăl poate să moței câteva minute pe taburelul din bucătărie, fie prea rece, uitând să aprindă aragazul. Dacă e prea cald, îl răcește sub robinet. Acum laptele va fi cu siguranță prea rece. Se duce din nou la bucătărie și îl pune încă o dată la încălzit. Se continuă așa până când una din părți își pierde răbdarea. Fie că bebelușul cedează și înghite laptele fără să-i pese de temperatura lui, fie că tatăl capitulează și îl bea el însuși. În acest ultim caz, evident, suzeta este de prisos. Așa că vă recomand, stimați viitori tați, să nu vă amestecați în niciun fel în problema aceasta atât de delicată, ca și în aceea și mai delicată a scutecelor uscate. Este știut că această chestiune nu-l privește absolut deloc pe tată. O discut și vă atrag foarte serios atenția, numai pentru că multe mame au un anume talent de a lăsa uneori apoi tot mai des această treabă neprincipială pe seama tatălui. Sunteți însă obligați de tradiții milenare să vă mobilizați toată voința, încăpățânarea și curajul bărbătesc pentru a vă convinge soțiile că nu veți putea învăța niciodată să schimbați scutecele, chiar dacă ați dori-o din toată inima. Orice tată care se menține consecvent pe această poziție va spori stima ce se cuvine sexului bărbătesc. Nu trebuie să ascundem că printre tații de azi există însă unii care se lasă momiți să schimbe scutecele numai odată, doar așa în glumă. Vă avertizez cu severitate. Numai odată și gata, s-a zis. În cazuri de forță majoră, când, de exemplu, mămica e plecată după cumpărături sau după țigările pe care știți bine le vom fuma numai în baie sau în bucătărie, atunci e cu totul altceva. Oricum, în acest caz extrem, trebuie să avem o singură grijă. Nu este permis să se usuce scutecele cu un fier de călcat fierbinte, mai înainte de a fi scoase de pe copil. Începi să citești din cartea iubirii, nu-i chip să te oprești la vreuna din file. Când o vei deschide, să știi negreșit, cum veți pe din afară până la
sfârșit. Vai de mine, dar cum ai putut să-ți arzi urechile atât de îngrozitor? Tocmai călcam scutecele copilului când a sunat telefonul și în loc să pun receptorul la ureche, am pus fierul de călcat. Vai de mine, bine, dar de ce ți-ai ars ambele urechi? Păi după aia am chemat salvarea. Lecția a 5-a. Așa, vreau să vă reamintesc că punctul 3 al îngrijirii bebelușului constă în baia zilnică. Când de vreunei mamei s-ar năzări să-l întrebe pe tată dacă n-ar vrea cumva să îmbăieze el copilul măcar o dată așa în glumă, bărbatul care-i bărbat trebuie să refuze categoric, replicând: iar putea intra să pune în ochi, sau te pomenești că-l scap din mână pe podea și se face bucățele. La acest punct, cred că e clar, refuz categoric. Este însă folositor ca tatăl să urmărească cu mare atenție deprinderile bebelușului când îi se face baie, ca și atitudinea lui față de apă, pentru a putea lua la timp măsurile cuvenite în următoarele situații certe. În primul rând, descoperirea că în apă te poți bălăci stropind totul până în tavan. Apoi, pe la 2 ani, când va reuși să umple singur baia, copilul va descoperi că orice obiect din baie poate deveni submarin sau vapor de linie, chiar și oalele de bucătărie, galoșii, coșurile de pâine, pline sau nu. Urmează o nouă descoperire. Apa poate fi făcută să țâșnească în stropi fini dacă apeși bine cu degetul la gura robinetului. Copiii talentați învață repede să țintească foarte bine în ceafa unor persoane necunoscute, acțiunea nefiind decât o consecință logică a descoperirii făcută la robinet. În privința punctului 4, somnul bebelușului trebuie spus foarte răspicat, că aici se poate demonstra superioritatea și multilateralitatea bărbatului aflat acum în postură de tată. Se știe, sugarul are nevoie de circa 20 de ore de somn. Proaspătului tată îi trebuiesc 8 ore, apoi când micuțului îi ies dinții ajung și 2-3 ore sau poate renunța complet la somn. Ziua unii sugari se pot amuza singuri. De ce nu fac asta și în timpul nopții nu s-a descoperit însă. Așa, oricum, tatăl trebuie să-l distreze fără întrerupere până adorme cu un program de cea mai bună calitate. Nu este suficient să se strâmbe la el câteva minute, să stea în cap, să miște din urechi sau să emită sunete nedefinite. Bebelușii de astăzi sunt complet imuni la asemenea trucuri învechite. Unele mici succese se pot obține țopăind de colo până colo într-un picior și cotcodăcind ca o găină sau umblând în 4 labe și behăind. Orice imitație a unui animal poate fi încercată. Tatăl trebuie să-și înnoiască mereu repertoriu. Noapte de noapte, când plânsetul micuțului atinge punctul culminant, el trebuie să se găsească în camera acestuia cu un program nou și bogat, afișând figura unui om bine dispus și odihnit. Și chiar dacă nervii vă sunt încordați la maximum, chiar dacă sunteți obosiți, trebuie să fiți întotdeauna gata, la datorie. Reprezentația continuă, iar noi mai luăm o pauză. După mine, vârsta ideală a unui copil este 10 ani. De ce tocmai 10? Pentru că la această vârstă e prea mare pentru a fi capricios și prea mic pentru a cere cheile de la mașină. Tată, acum că ți-ai fracturat piciorul, vei avea timp să te ocupi și de mine? Ce ți-a făcut medicul? M-a consultat cu multă atenție, apoi m-a lovit cu un ciocănel sub genunchi. Și acum te simți mai bine, nu-i așa? În general, da, dar șchiopătez. Tăticule! Am de lucru, Gigel, de câte ori să spun că am de... de onoare, că e ceva foarte important. Bine, hai, despre ce e vorba? Spune, dar te rog repede, hai. Tăticule, te rog să-mi faci educație. Ce să-ți fac? Te rog să-mi faci și tu puțină educație. Ce? Într-o zi la pâine am auzit unul care zicea că părinții ar trebui să se ocupe mai mult de educația copiilor lor. Și tu erai copilul? Se poate, tăticule.
Tu mi-ești sau nu mi-ești părinte? Păi, sunt, cum să nu? Atunci eu sunt copil, așa că fă-mi educație. Gigele, uite ce dragă, acum vezi bine că eu am de lucru, chiar foarte mult am de lucru. Văd, dar toți părinții fac educație copiilor. Numai tu nu te ocupi niciodată de educația mea. Asta a auzit-o de la maică sa. Cum poți rosti asemenea absurdități? Absurdități? Da. Ce e aia? Păi cum, de când te-ai născut tu, cine se ocupă de creșterea ta? Mămica. Auzi, nu cumva a sunat telefonul, Gigele? Nu, ți s-a părut. Hai, tăticule, tu nu mai lucrezi. Ocupă-te puțin și de educația mea. Da, uite, dragul meu, nu se poate chiar așa dintr-o dată, știi? Mai ales că la vârsta ta 75% din influența educativă este exercitată de mamă, nu? Mămica e la serviciu. Da. Știi ceva? Da. Acum înțeleg de ce nu vrei să-mi faci educație. Da, cum nu vreau? Cum? Nu, pentru că tu habar n-ai ce înseamnă să faci educația asta. Asta e tot de la maică sa. Ascultă, Gigel, să știi că-mi pierd răbdarea. În primul rând, află că am dat 3 examene la pedagogie și le-am luat cu 10. În al doilea rând, sunt un om de cultură și în al treilea rând, am o experiență de 10 ani. Numai 9, că atât am eu. Perfect, atunci să începem. Da, ce să începem? Păi să-mi faci educația. Fiule, ascultă, fiule, educația nu se face așa într-o zi. E o chestiune complicată de răbdare, care cere muncă de ani de zile. Foarte bine, să începem de azi. La naiba, înțelege că am început de mult. Oare nu eu sunt acela care te îndemn și îți stimulez interesul pentru tehnică? Păi vezi ce naiba? Doar eu ți-am făcut macaraua, tractorul. Da, și te joci numai tu cu ele. Păi sigur, atunci nu te învăț eu să îndrăgești literatura? Bine, în Paște, când e campionatul, în recreație. La naiba, nu recunoști nimic, Gigele, nu o să recunoști că eu îți atrag atenția că în timp ce mănânci supă, nu se bea apă, că mai întâi se servesc cei mari și că de-abia după aceea urmezi tu la rând. Oare toate astea nu înseamnă educație? Sau ce naiba înseamnă? Tăticule, de ce folosești atât de des la naiba? La naiba, asta n-are nicio legătură cu discuția noastră, plus că nu-i frumos să întrerupe cei mari și cu atât mai puțin când îți vorbește tatăl tău. Da. Ce vroiam să-ți spun? Cred că... Da, mi-am amintit, da. Băiete, omul este o ființă socială. Da. Dar fii atent, Gigele. Dar ca să poată deveni cineva un membru cu adevărat folositor societății, trebuie să capete o educație corespunzătoare, adică să fie cinstit, muncitor, conștiincios, drept și bun. Mă asculți? Fiule. Și toate astea le poate înfăptui un singur om? Da, sigur, trebuie, pe cum? Bine, o să încerc. Bravo, Gigele, felicitări și hai să începem chiar acum practic. Uite, eu aș zice să te duci tu la Mihăiță, să-i restitui mingea și să-i ceri scuze. Și așa o să mă lași și pe mine să lucrez. Da, dar despre asta n-a fost vorba. Ai spus numai că omul trebuie să fie muncitor, cu minte. Gigele, și cinstit? Și asta înseamnă să dai înapoi mingea lui Mihăiță. Da, dar iertare nu-i cer. Foarte bine. Cum? Dar n-ar fi cinstit. Ce naiba? Nu e așa greu? Stai, unde pleci? Am ceva de lucru, lăsăm educația pentru altă dată. Gigele, stai, n-auzi? Poftim. Să te mai ocup de... Bonjour! Bine ai venit, dragă. Dar ce făceai de strigai așa? Știi, m-am ocupat puțin de educația lui Gigel, da. Am și observat. Serios? Da, l-am întâlnit la lift și m-a întrebat: dar de ce vii așa de târziu, mămico? Ce naiba? E bine, așa nu se mai poate, vecine. Poftim? Asta, câinele dumitale latră insistent toată noaptea, îmi trezește și copilul. Trebuie să recunosc că aveți dreptate, dar îmi permiteți să vă amintesc că nu cântă la pian toată ziua cum face soția dumneavoastră. Închipuieți, dragul meu prieten, cât sunt de mândru pentru noua meiuveți. Serios, e probabil ceva deosebit de folositor dacă ești atât de satisfăcut. Da, bineînțeles, cu atât mai mult cu cât abia acum îmi dau seama ce mult contează pentru stimularea căutării spiritul de familie, ambianța din cămin. Dar ce ai inventat, draghi? Un inegalabil sistem de închidere pe care l-am exersat la capacul pianului nevestimii. Cum adică? Odată ce l-ai închis, imposibil să-l mai deschizi. Lecția a 6-a. Deci unde rămăsesem? Am spus, lecția a 6-a. Așa, da, lecția a 6-a, da.
Din nou trebuie subliniată înalta responsabilitate a tatălui într-un domeniu esențial cum este vorbirea. Chiar dacă această uriașă putere de influențare se soldează invariabil la prima rostire a bebelușului cu misterioasa vocabulă ma. Ce înălțător moment! Mamele sunt evident fericite, nu-și mai încapă în piele și din această enigma naturii își făuresc un întreg sistem de pretenții și priorități, izvor al atâtor neînțelegeri și dispute ulterioare. După ce în sfârșit copilul rostește limpede și fără echivoc ta, tatăl trebuie să rămână în expectativă cu calm și cu prudență până ce atât limbajul mamei cât și al copilului, confundabil adesea, intră pe un făgaș normal. Este bine să nu rămâneți complexați atunci când vă auziți soțiile rostind propoziții simple ca puițul, adă lepede mânuțisele la mămița sau dă pisolusele la palte. Când copilul ajunge să vorbească, când copilul ajunge să vorbească bine, iar mama să-și corecteze pronunția, este necesară intervenția promptă și decisivă a tatălui, după cum a reieșit din cercetările întreprinse asupra unor copii superior dezvoltați. La vârsta de 3 ani, micuțul posedă un bagaj de 1517 cuvinte. Dintre acestea, 1500 le folosește stând de vorbă cu părinții sau cu cei mari, iar celelalte 17 le-a învățat de la copiii mai răsăriți și le întrebuințează numai pe stradă. De aceea tatăl trebuie să ducă o luptă aprigă pentru a-l dezvăța pe copil unele cuvinte sau pur și simplu de a-l face să-și țină gura. Tot acum începe pentru el, dar și pentru tătic, minunata vârsta basmelor. Chiar dacă vor fi și observații critice din partea mămichii, habar n-ai să spui o poveste. Mă mir cum de te-am luat. Oricum, important este să nu ținem niciodată cont de aceste obstrucții regretabile și să ne exersăm cu măestrie arta specific masculină de a spune povești copiilor la culcare. Povești care să nu le ridice părul măciucă, dar totodată să fie și destul de distractive și moderne, încât să rămână treaz și ascultătorul, dar mai ales povestitorul. Adică vreau ca această lecție să vă conștientizeze ideea că acum, în actualul stadiu al civilizației, poveștile nu trebuie să-i mai adoarmă pe copii, nu, să-i țină treji, ce să mai... Ne vedem la lecția elaltă. Rog, dacă sunteți drăguți, dați-mi 2 lumânări din acelea colorate. Vreau să le pun la tortul băiatului meu care împlinește astăzi 4 ani. Vreți să spuneți 4 lumânări? Oh, nu, 2 ajung, fiindcă băiatul meu tot nu știe să numere. Ai văzut ce talentat e puștul meu la 4 ani? Cum a desenat el cu lumânarea aceea pe geam în calar tata de artist? Ce zi să fac din el, un mare pictor sau un celebru scriitor? Evident, scriitor. Oricum hârtia e mult mai ieftină, așa că pierderea o să fie minimă. Lecția a 7-a. După cum v-am promis, m-am ținut de cuvânt și iată-ne ajungi la lecția 7-a. Așa, un tată modern care se dedică trup și suflet îndatoririlor sale educative nu va omite nimic pentru a deschide copilului ochii cât mai mari, pentru a-i lărgi orizontul și a aprofunda cunoștințele în doze corespunzătoare și într-o formă pedagogică iscusită. De un real sprijin pentru realizarea unor asemenea intenții sunt muzeele, care ar trebui vizitate cel puțin de 3 ori pe an. Din păcate însă acest ideal poate fi realizat extrem de rar, deoarece până și celui mai zelos tată o vizită la muzeu îi se poate pretinde numai în următoarele situații. 1. Campionatul este în pauză competițională. 2. Vine mama soacră în vizită. 3. Nicăieri nu rulează un film bun. 4. Plouă torențial.
Întrucât aceste premize nu au survenit niciodată împreună în practica mea de tată de până acum, a trebuit să renunț mereu cu inima frântă la vizitarea vreunui muzeu. Vreau să sper că, într-o eventualitate similară, colegii mei în profesiunea de tată se vor lăsa conduși de același sănătos instinct pedagogic. Altfel stau lucrurile cu vizitarea grădinii zoologice. Cei mai mulți dintre tați, îmbrăcând un costum nou, sunt mândri să poată stârni admirația maimuțelor. În afară de asta, pe lângă fiecare grădină zoologică există și o grădină-restaurant, în care te poți întrema după îndeplinirea obligațiilor paterne. Așadar, stimați tătici, eu unul pledez pentru însușirea în toate detaliile a artei de a împărtăși copilului între 3 și 10 ani cunoștințe de zoologie, într-un mod interesant, instructiv și pedagogic, treabă pentru care se poate recurge cu încredere la efectivul de animale de la grădina zoologică, anume amenajată în acest scop. Și am să vă mai spun un secret. Pe cușca fiecărui animal este prinsă o plăcuță cu toate evenimentele importante din viața lui, inclusiv denumirea sa în latină. Și în timp ce puștulică se entuziasmează de giumbușlucurile maimuțelor, elefanților și altor orătănii dumneavoastră, îi recitați tot cu prinsul afișului. Veți vedea cât creșteți în ochii copilului dumneavoastră. Ce o să ce succes! Ce faci, dragă? Tu nu vezi? Păi tocmai de-aia te întreb. Tragi după tine dita mai elefantul legat cu o zgardă? Ce să fac? L-am găsit lângă un gard și mi-a fost milă. Dar uite că nu știu ce să fac cu el. Păi du-l și tu la grădina zoologică. Iar cu elefantul după tine, nu l-ai dus la grădina zoologică? Ba da, am fost ieri, dar era închis, așa că am fost cu el la un film. Copii, cine știe să-mi numească un animal? Elefant. Foarte bine. Și acum un alt animal. Alt elefant. Lecția a 8-a. Copilul știe din experiență că tatăl e de la natură o ființă calmă, chibzuită și înțeleaptă, gata întotdeauna să primească el lovitura cea mai rea, ori de câte ori s-ar revi nevoia unei grele spovedanii făcute mamei. O mamă nu are niciodată timp să asculte explicații de genul "n-am știut, n-am vrut să fac, de vină este Neluțu", ea pune numai decât în funcțiune o anumită capacitate, timp în care tatăl și fiul nu reușesc să sufle o vorbă până când nu survine o întrerupere a acestei capacități. De-a lungul anilor, mama unui băiat de o cumințenie medie câștigă o uimitoare rutină a elocuțiunii. Ea poate debita și în somn un repertoriu uriaș de dojeni, iar dacă aș vrea să citez aici doar mustrările din cursul unei singure zile, aș umple mai multe volume, așa că mă voi opri numai la cele mai reprezentative. Dimineața... Gigele! Gigele, scoală-te! N-auzi, dragă, dă-te jos din pat. Unde sunt ciorapii? Unde i-a zvârlit aseară? Caută-ți singur! Te-ai spălat? N-am auzit. Te-ai spălat în liniște. Fugă înapoi la baie. Și pe urechi, n-auzi? Ți-am spus de 4 ori să vii la masă. Închide ușa! Ușa! Nu poți să mănânci ca oamenii, dragă. Toți copiii beau lapte și tăticul bea, ce? Dacă mai aud expresia asta vreodată, vorbești cu mama ta, dragă, nu cu golanii de pe stradă. Încetează odată cu picioarele. Nu le mai mișca atât. Șterge-te mai întâi la gură și pe urmă du-te. Nu cu mâneca. De ce ai șervet? De ce? Ce faci? Nu ți-a rămas bun? Și de la tăticu, așa. Ai grijă să nu te murdărești, că ți-a dat o cămașă nouă. Și vezi cu cine te bați. Cartea de aritmetică? Păi ți-am pus-o eu în ghiozdan. Nu trânti ușa! Ușa! La prânz... Haide, vină la masă, Gigele!
Gigele, n-ai auzit că te-am chemat? Vrei să spar plămânii, Gigele? Așa la masă? Treci la baie imediat. Spălatul mâinilor trebuie să dureze totdeauna o jumătate de oră? Ce? Iar? Îți interzic să mai vorbești așa cu mama ta. Dacă te baut o singură dată și că... Nu era Nenuțu. Am auzit foarte bine a cui era vocea. Ia vină încoace, spun. Aș putea să întreb cine a murdărit așa prosopul? Întâi te ștergi pe mâini și pe urmă te speli? Nu, tăticu n-a avut niciodată mâinile atât de murdare. Închide ușa, te rog. Ușa, am spus. Da, cred și eu că-ți plac. Tuturor copiilor le plac roșiile și ție la fel. Da, fă cum vrei tu. Dar n-ai să ieși de aici mai înainte de a fi mâncat tot ce ai în farfurie. Tot am spus. Termină cu urletele copiile și mănâncă-ți roșiile. Sunt bogate în vitamine, dragă, mănâncă sau îți dau vreo... Haide, că nu te-am omorât. Bine, nu mai vreau să-ți văd mutra asta. Și nu mai plânge, ștergi odată afară. Unde alergi așa? Închide ușa! Și seara. Gigelu-și drag și scump, vină în casă, la culcare. Gigel, nu l-ați văzut cumva pe Gigel? I-am spus acum o jumătate de ceas să intre în casă. Trebuie să se culce, știți, și... Gigel cumva e la dumneavoastră? Scuzați. Gigel e cumva aici? Gigele, unde ai fost? Aha, și uite în ce hal ești. Și cămașa pe care abia ți-am dat-o. Fuga sus și spală-te imediat. Altădată să vii când te chem. Să vii, înțelegi? Ar fi trebuit să dorm de mult. În sfârșit. Dar nu te-ai spălat deloc, dragă. E bine, lasă cam să-ți arăt eu atunci. Liniște, să nu te aud. Hai, fleacuri, nițel să pună în ochi. Hai, n-ai nimic. Ce faci cu pasta? Ce, să cumpăr alta mâine? Și cine arunca să pună în toaletă? Nu trage apa. Vai de mine, și era un Rexona. Să nu te mai văd. În pat, am spus, intră în pat. Nu, fără nicio jucărie, nici carte. Ce mai vrei, dragă, ce vrei? Apă? Puteai să bei apă mai înainte. Ține, bea. Dar nu-ți umple gura așa, uite, ți-am spus de 1000 de ori, dragă, că n-ai voie să iei nicio jucărie în pat. Nici locomotiva. Așa, acum culcă-te frumos. Mămica stinge și lumina. Noapte bună, îngeraș. Nu vreau să mai aud nimic despre apă, ne-am înțeles? Cam acesta este repertoriul cu care mămica încearcă să țină în frâu odrasla, zadarnic, pentru că atunci când drăguțul de băiat a săvârșit ceva rău de tot, când aduce acasă tot mai multe note slabe sau cuvinte care nu fac parte din vocabularul familiei, atunci invariabil mămica ne va spune: acum trebuie să intervii în sfârșit tu cu toată seriozitatea. Și așa, iremediabil, partida este pierdută pe ambele planuri. Ca tată, în fața mamei ești un incompetent, un indolent, pentru că oricum nu ne putem impune în fața puștiului, iar în fața copilului un demodat, un limitat sau chiar și mai rău. Devenim babacu. Numai tată să nu fii. Bonjour, tu! Dar ce bine că te văd, draga mea! Gigele, n-auzi? Vino repede și sărută pe tante Aglaia, care a venit să ne viziteze. Dar de ce, mămico? Că am fost cu mintea azi. Lecția a 9-a. După cum știți, în ultima vreme a ajuns un lucru obișnuit să se stabilească inteligența copiilor cu ajutorul testelor. Pentru tații conștienți de răspunderea lor, această testare este astăzi deosebit de importantă, deoarece în majoritatea familiilor părinții nu-și văd copiii decât în fața micului ecran. Cum împrejurarea interzice conversațiile, mulți părinți nu știu nimic altceva despre copiii lor decât cum îi cheamă și ce vârstă au. Ca să înlăture această lacună, știința ne-a dăruit un număr apreciabil de teste. Există teste pentru reacții și a percepții, pentru determinarea puterii de concentrare și a capacității de a da o definiție, teste care propun teme absurde și multe altele, printre ele figurând și numeroase teste constând în planșe ilustrate. Un tată înțelept se va feri să folosească teste prea simple, pentru că se poate întâmpla ca ștrengarul să întoarcă lancea și să înceapă el a-și supune părinții la teste. Este adevărat însă că niciun tată nu scapă de soarta ca într-o bună zi să fie considerat de copilul său drept un limitat
sau un neînțelegător sau chiar și mai rău. Este deci de datoria fiecăruia dintre noi, tații, ca prin eforturi abile și inteligente să amânăm această bună zi cât mai mult cu putință. Taticule, tu știi de fapt cât de mare e ciul tău? Al meu ce? Ci! Ce ci? Ciul, dragă, ciul, n-auzi tu, ciul? Coeficientul de inteligență, ci! Da, băi, e probabil mediu sau ceva peste. Ești sigur, tăticule? Ia, vezi că îți dau vreo două acum. Gata să-i dai, nu? Copilul vrea să știe și tu gata, să-i dai vreo două. De unde îți veni așa dintr-o dată Gigele cu... Am învățat câte ceva despre studierea inteligenței și despre măsurarea gradului de inteligență. Ia uite ce fac ăștia aici, bravo, mă, ia auzi. Acum am să fac proba cu tine și cu mămica, să știu care dintre voi are ciul mai mare. Mă rog. Se începe de la 100 de puncte și pentru fiecare răspuns corect capeți 10 puncte. Dacă nu, pierzi 10 puncte. Foarte interesant, foarte interesant. Dacă adunați 160 de puncte, sunteți grozav de inteligenți. Dacă aveți numai 40 de puncte... Îți dau vreo două de n-o să... Lasă, dragă, copilul în pace, dragă. Gata, încep. Hai. Să știi că mie mi se pare destul de complicat, puișor. Nu e deloc, mămico, hai să vezi. Hai să încercăm, hai. Așa, fiți atenți. Eu spun 5 cuvinte. 4 sunt legate într-un fel între ele. Al 5-lea n-are nicio legătură cu celelalte. Atenție, prima temă. Mere, portocale, banane, gutui, minge de fotbal. Minge de fotbal. Banana. Ce? Păi doar nu vorbesc serios, dragă, nu vezi că mingea de fotbal e singurul lucru care nu este fruct? Mămica are dreptate, obține 10 puncte. Am obținut 10 puncte. Cum te-ai gândit la banane, tăticule? Mă gândeam că bananele sunt lunguiețe și toate celelalte rotunde. Acum vine tema următoare, dar gândește-te mai bine de data asta, tăticule. Da, bine, hai. Așadar, leu, antilopă, zebră, vrabie, morsă. Mămico nu spune nimic. Mai întâi să răspundă tăticul. Leu. Vrabia e pasăre. Toate celelalte sunt mamifere. Mămica are iar dreptate. Conduce cu 120 de puncte. Tu ai numai 80. Cum așa, leu, dragă? Da, dragă, leu e singurul care le poate mânca pe celelalte, nu? Liniște. Da. Următoarea temă. Hai, Dane. Cap, gât, pălărie de paie, brațe, picioare. Hai, tăticule, gândește-te mai repede. Pot să răspund eu? Nu, tot tăticul mai întâi. Răspunsul trebuie dat în 30 de secunde. Picioare. Eu răspund, pălărie de paie. E singurul obiect, iar toate celelalte sunt părți ale corpului. Asta e bună, mă gândeam că piciorul e singurul lucru aflat mai jos de centură. Acum gata cu joaca. Hai, gata. Nu-i joacă, tăticule, asta nu-i joacă. Hai, s-a stabilit că am un coeficient de inteligență de 70 de puncte, deci mediu, nu? Eu unul mă consider mulțumit cu atât. Gata, haide. Nu, să continuăm, puișor. Da, sigur că da. Mai avem încă 3 teme. Acum vine numărul 4. Ascultați bine. Cum de te-ai oprit tocmai la gulie, dragă? Mă gândeam că e singura legumă cu 2 consoane. Acum nu mai ai decât 50 de puncte, tăticule. Să știi că la noi cine are 50 de puncte rămâne repetent. Te rog foarte mult, față de vecini, să sigur, auzi? Bine. Nu trebuie să știi și alții ce se întâmplă între cei 4 pereți ai casei noastre. Iar dacă să-i povestești lui maică ta, poți să aștepți mult și bine blana pe care ți-ai ales-o ieri. Și nu te mai uita așa la mine. Oricine se poate înșela cu testele astea ale... Așa, să continuăm cu tema următoare. Da. Nu, dragă, eu n-am spus Mississippi, n-am spus. Nu, dar crezi că nu știu ce vrei să spui? Că Mississippi e singurul cuvânt în care S-ul apare de 4 ori. Asta nu are nicio legătură cu tema, tăticule. Ba, tu să zicem, fiindcă în acest cuvânt I-ul se repetă de 4 ori, nu? Eu însă n-am să cad în capcană, rămân la Volga, oricât a susține voi că e Mississippi. Dar, dragă, e țelina, care e un aliment, țelina. În timp ce toate celelalte sunt fluvii. Cum de ți-a trăznit că e Volga? Nu înțeleg ce mic, cum de ți-a venit în cap? N-am mai răspuns. Până astăzi, când mă spovedesc tuturor taților spre a-i preveni să nu îngăduie copiilor lor să le măsoare inteligența, am păstrat secretul că Volga este singurul dintre cele 5 cuvinte care, dacă îi tai prima literă, dă un nume de fată. Tăticule, dacă tu îmi desenezi planșa la botanică, eu îți explic ce este acela zidul sonic.
Oh, e cea mai bună idee să-l facem pe Georgica al nostru actor. E o meserie frumoasă, plină de satisfacții, de glorie. Și unde mai puneți că o să avem și bilete gratuite la teatru. Da, mai ales că până reușește el să termine liceul, o să-l joace pe regele Lir. Ce vorbești, frate? Ce lume trăiești, dragă? Ce să caute Georgica al nostru la teatru? Azi trăim în epoca tehnicii înaintate, în epoca invențiilor, a zborurilor cosmice, a calculatoarelor. Orice părinte cu cap își dă o dreazlă la Politehnică. Nu, în niciun caz la Politehnică. Cel mai bine și mai bine este să se facă aviator. Este curaj, îndemânare, tehnică avansată. Pe timpul meu... Dar ce să fie tot timpul cu capul în nord? Sau la medicină, maică. Omul, vede și voi, se mai îmbolnăvește, mai îmbătrânește, mai are nevoie de o injecție. Da, să stea toată ziua după dumneata. Da, chiar. Salve! Georgica! Ce faceți? Am o noutate pentru voi. Mamă, mai încet, mamă, Georgica. Hai să decide soarta ta. Ia te uite. Dar soarta viitorului, Ia maică. spune, mamă, ia vină. Ia vină. Tu ai vrea să te faci actor? Ce actor, dacă la Politehnică, acolo-i locul. Nu, fără inginer se mai poate trăi, maică, dar fără doctor. Aduceți-vă aminte de epidemia de gripă din iarna lui 52. Aviator, asta e meseria. Ce aviator, doctor? Amânați discuția. Pentru altă dată. Acum vreau să vă spun, Stai, Georgica. mai precis, să vă dau o veste care o să... Te rog să nu ne mai întrerupi, Stai, Georgica. dragă, să spui Nu ce vezi că nu reușim să ne înțelegem? Ce spuneai, mama? Ce spuneai? ziceam eu de Păi doctor. să se facă doctor. Să ia cine știe ce microb, să mai facă și noaptea de gardă. Nu. Lasă, dragă, să spui. O clipă, lăsați-mă să vorbesc și eu, nu? Că sunt și eu om în casa asta. Dar ascultați-mă doar o clipă. N-are rost să vă bateți capul la tâci. Adică? Diriginta mea a rezolvat problema. Cum adică? Ce vrei să spui? S-a întâmplat ceva, maică? S-a rezolvat, gata, s-a rezolvat. Am stat de vorbă cu ea și sunt în măsură să vă liniștesc. Ce vrei să spui cu asta? Vreau să spun că voi mai ierna un an în aceeași clasă. Așa? Da, sigur. Foarte Asta e bine, să mai aprofundezi materia. Înseamnă că n-a mai rămas un an întreg pentru a cădea de acord. Atunci să ne tot gândim, hă? Hai dreptate, Georgica, puiule. Fii tu drăguț, auzi, fii tu drăguț, maică, și dă tu drumul la televizor. Da. Iată, uite, am făcut 10 lecții. Încă din lecția anterioară s-a înțeles clar că autoritatea tatălui este mereu mai minată pe măsură ce fiul sau fiica câștigă în ani și experiență. Tații cu scaun la cap și conștienți de răspunderea lor își vor da osteneala să apară cât mai mult timp posibil în ochii odraslei ca oameni competenți și a toate știutori. Ei vor obține oarecare rezultate dacă își vor folosi nu numai timpul liber, ci și o parte din timpul afectat somnului pentru a se ține la curent cu toate tipurile de automobile și cu toate rezultatele sportive de pe glob, de la meciurile de fotbal din campionatul de sector și până la recordurile de la Jocurile Olimpice. Această pregătire minuțioasă este necesară nu în sine, ci pentru a auzi cât mai rar spunându-ți se, aoleo, habar n-ai de nimic. Tatăl înțelept procedează bine dacă în acest moment abdică voluntar mai înainte de a fi detronat, cedând rolul de educator învățătorilor și colegilor de clasă. În cursul primilor 2-3 ani de școală, tatăl poate contribui uneori la facerea temelor. Invariabil însă sosește și clipa în care veți auzi: tăticule, astăzi noi am luat un 4. Și ca să se evite urmarea logică acestui prim eșec, tăticule, astăzi tu ai luat un 4. Este bine ca să vă retrageți, orice ajutor fiind de acum înainte refuzat cu hotărâre. Retragerea tatălui e mai mult strategică, deoarece o seamă de noi îndatoriri apar la orizont. În primul rând, introducerea viitorului bărbat, actualmente puști în tainele curățeniei prin casă.
Hai, Gigele, adu și jucăriile tale să le duc sus în pod. Hai de repede. Hai, dăm căluță, nu mai avem nevoie de el. Gata, și e gata, ești băia marea cu mine, poi mine bărbat în toată firea. Haide, gata, lasă. Ia vezi tu cine e. Imediat, tăticule. Ia să urc eu și căruciorul și pătuțul, că tot nu mai încape Gigel în el. Trebuie să-i luăm un recamie acum. Tăticule! De ce, dragă? Cine a venit? Mămica a fost la doctor. Și ce dacă a fost la doctor? Zice să dai jos înapoi leagănul și țar cu căruciorul, trotineta și căluțul de lemn. Aoleu. Indiferent de ce ne rezervă viitorul, eu unul cred că orice efort făcut nu poate fi considerat peste puterile noastre, atâta timp cât se vor auzi din ce în ce mai puține lamentări de genul... Numai tată să nu fii. Manual radiofonic pentru tați începători semnat de Radu Rădulescu și Gheorghe Becek. Numai tată să nu fii. Taticul meu. Curs teoretic cu aplicații practice pe copiii altora. Inspirat de Willy Breinholst. Au ajutat la susținerea demonstrațiilor practice Ștefan Mihailescu Brăila, Radu Zaharescu, Rodica Popescu-Vitănescu, Constantin Băltărețu, Paula Rădulescu, Alexandru Arșinel, Janin Stavarache, Sorin Gheorghiu, Liana Dumitrache și, în rolul conferențiarului prea bine documentat, Dem Rădulescu. Gigele, spune-mi 5 instrumente muzicale. Toba, vioara și 3 piane. Regia tehnico-muzicală Ion Barta și Mihai Roman. A fost ca un tată adevărat redactorul Manole Pavel Dan. Maestre, sunt uluit. Ce succes! Ce succes, maestre! Cartea dumneavoastră pentru tații începători a avut un ecou remarcabil. Să nu exagerăm. Critica, maestre, l-a decretat cel mai bun roman polițist al anului. Mă bucur acest lucru. Spuneți, maestre, da. Când vă vin ideile? În timp ce spăl vasele. Este o îndelinicire care îmi dă întotdeauna idei criminale.